Salutare și bine v-am găsit la un nou video! Astăzi am scos manual machine de la naftalină pe care l-am construit acum un an. Dacă vreți să vedeți videoul, o să las un infocard undeva pe aici. Și vreau să fac ceva ce îmi doream să fac de foarte mult timp, și anume să încerc manual machine cu bicicleta de trial. Eu până acum am antrenat pe jucăria asta doar cu MTB-ul și deși m-a ajutat destul de mult, încă mi este destul de frică să mă las suficient pe spate și să ridic roata față suficient de mult încât să-mi găsesc punctul ăla de balans. Dar, după cum se poate vedea, bicicleta de trial este foarte diferită față de MTB, este mai mică, are altă geometrie, are un raz mai mare la ghidon și fiind mai mică, nu trebuie să ridic atât de mult roata față ca să îmi găsesc punctul de balans. Așa că eu cred că o să pot să învăț tehnica de manual mai ușor pe bicicleta asta. Sper. O să vedem. Așa că hai să vedem prima dată cum sunt câteva încercări de manual cu bicicleta asta. După cum se poate vedea, poziția mea pe bicicletă nu este ideală pentru un manual. Trebuie să mă las mai pe spate, să las fundul mai jos, călcâiele jos, privirea mai în față. Am atâtea lucruri de îmbunătățit. Așa că astăzi o să ne antrenăm puțin pe manual machine și să sperăm că o să fie din ce în ce mai bine și o să capăt și eu curaj. Așa că hai să ne urcăm pe calul ăsta. Dacă vă faceți un manual machine, recomand să vă puneți și cârligul ăsta, pentru că cu ajutorul lui și cu o kingă puteți să vă legați bicicleta de manual machine și așa, în cazul în care vă duceți prea mult pe spate, nu există riscul să cădeți pe spate. Doar că eu acum am trecut de pragul ăsta și dacă este să trag prea mult de față, pur și simplu o să sar de pe bicicletă. Dar atunci când îl folosești prima dată, eu recomand să folosiți cârligul și kinga. Pentru că te simți mai în siguranță, pur și simplu. Și dacă cumva vă întrebați ce caută bucata asta de faianță sau de gresie aici, ei bine, eu când am gândit manual machine-ul ăsta, eu l-am gândit pentru MTB și acolo am roată de 2-4 pe spate, iar la bicicleta de trial am 2-3, așa că s-ar fi mișcat foarte mult stânga-dreapta și am pus chestia asta acolo, pentru că nu am găsit altceva ca să stea mai bine și să nu se mai miște stânga-dreapta. Și bineînțeles folosesc kinga la fel ca să fie cât mai stabilă și chiar funcționează. Hai să vedem cum se simte prima încercare cu bicicleta asta. Se pare că trag cam mult de față. Este atât de ușor să te duci pe spate cu bicicleta asta, așa mi se pare. Deci dacă aș avea curajul să trag atât de mult de față și când sunt în parc și încerc manual, aș putea să-l învăț super ușor, doar că aici am o siguranță și acolo nu am, pur și simplu mi-e frică. Dar măcar pot să încerc să mă obișnuiesc cu ideea asta de a sări în spatele bicicletei dacă mă las prea mult pe spate. Doar că din nou, atunci ai și viteză și e totul mult mai complicat. Dar în fine, hai să mai încercăm. Aoleu! Dintr-un motiv sau altul, mi este foarte ușor să ridic roata față cu bicicleta asta față de MTB și mi este foarte ușor să mă duc prea mult pe spate față de MTB, doar că nu pot să mențin echilibru în punctul ăla de balans. Îl găsesc, dar după ce îl găsesc, nu pot să stau mai mult de 2 secunde. La manual știu că cel mai important e ceea ce faci cu genunchii ca să poți să ții echilibru cât mai mult. Asta a fost una dintre cele mai bune de până acum. Bun, cred că am exersat suficient. Hai să mergem să încercăm un adevărat manual în parc. Să vedem ce iese. Hai să vedem prima încercare. Să vedem cum este acum. Puțin mai bine aș putea zice, dar bineînțeles, acum că nu mai sunt pe manual machine, mi-e frică să mă las pe spate. Deși la manual machine am avut instinctul să sar de pe pedale dacă mă las prea mult pe spate, dar aici, nu știu, pur și simplu mi-e frică că am impresia că o să cad pe spate și nu o să am instinctul ăsta să sar de pe pedale. Asta a fost cea mai bună de până acum.
Partea bună este că încep să mă simt din ce în ce mai confortabil, să mă las pe spate și să ridic roata față, ceea ce eu îl numesc deja un progres, pentru că, după cum ziceam mai devreme, asta e partea care mă sperie cel mai tare și ușor, ușor, cred că o să devină din ce în ce mai bine. Bun, cam asta a fost antrenamentul de astăzi și dacă este să trag o concluzie, aceea este că Manual Machine chiar te ajută. Te ajută să îți găsești punctul ăla de balans, pentru că atunci când înveți manual, ăla e lucrul cel mai complicat, până găsești punctul de balans. Pentru că până îți dai seama cât de mult trebuie să ridici roata și cât de mult trebuie să te lași pe spate, te sperie al naibii de mult. Cel puțin pe mine și cred că și pe alții. Și un Manual Machine te ajută să-ți dai seama, ok, cât de mult trebuie să ridic până îmi găsesc punctul de balans. Pentru că după aia totul devine mult mai ușor, dar până atunci e o luptă întreagă. Și acum, dacă este să fac diferența între a învăța manual pe un MTB și pe o bicicletă mai mică, nu neapărat de trial, dar pe o bicicletă mai mică, de exemplu un dirt jumper, este mult mai ușor să înveți manual pe o bicicletă mai mică. Cel puțin din punctul meu de vedere, mi se pare mult mai ușor și fizic, dar și mental. Sper că v-a plăcut videoul ăsta și ne vedem data viitoare. Ca de obicei, stay active! Pa!